Iulia, zici mama ceva? Mama? Hai mă, iubita! Cum? Mama? Iulia, unde-i marinarul? Marinarul bătrân. Bravo, bravo, mama! Iulia, Iulia, dar mama unde e? Unde-i mama, Iulia? Îți mulțumesc, îți mulțumesc. Marinarul, da, mama, marinarul bătrân, da, mama, Iulia și mama. Nu, mama, nu poate să-ți dea mama camera. Te-a zis și tata? Tata. Nu în șoaptă, tare, tata. Tata. Mama? Mama?